atunci când trebuie să umpli cu text casetuța aia mică de la Facebook sau Instagram sau nu știu, să faci o descriere într-un shop sau pe site-ul tău, te face să îngheți. Și nu pentru că e frig afară sau în casă, ci pur și simplu pentru că ai vrea să scrii cuvintele perfecte ca oamenii să zică wow, ce obiect extraordinar, vreau să-l cumpăr acum. Și nu-ți dai seama ce te oprește. Nu-ți dai seama de ce simți un blocaj. Te uiți la casetuța aia goală, cum parcă își bate joc de tine și te gândești, măi, dar sunt un om creativ, adică ar trebui să știu să scriu câteva cuvinte despre produsul pe care eu l-am făcut. Și totuși nu-ți vine nimic. Și durează. Durează super mult și scrii odată, încerci o abordare, după care zici, nu e bine nici așa, după aia încerci alta și la un moment dat îți dai seama că a trecut o oră și tu n-ai scris încă nimic. Și dacă se întâmplă chestia asta de mai multe ori într-o zi, sau săptămâni, sau luni de zile, da, începe să nu-ți mai placă deloc ceea ce faci, partea asta de promovare, partea asta de marketing, de vânzări, te gândești, Doamne, iartă-mă, trebuie să, ori trebuie să învăț să o fac singur, ori trebuie să găsesc pe cineva care să o facă pentru mine. Și, acum, serios, jobul de copywriter, da, deci jobul de a scrie texte, este ceva oarecum nou la noi în țară, adică nu are o vechime foarte mare la noi în țară și sunt foarte puțini oameni care sunt cu adevărat educați, care sunt profesioniști și care se ocupă de nișa noastră creativă. Sunt și oameni foarte talentați care pot să jongleze foarte ușor de la o nișă la alta. Dar, ai nevoie de bani ca să poți să faci chestia asta și după aia dacă ajungi să dai bani pentru postări pe Facebook, postări care au o viață de între 2 ore și o zi, da, foarte greu să zicem că ajunge să fie o postare văzută 3-4 zile consecutiv, ca durată așa de viață în care există activitate în acea postare, stai să te gândești, Doamne, dar de ce investesc așa de multă energie și bani în așa ceva? Adică de ce trebuie să fie atât de complicat? Nu poate să fie mai ușor? Ba da, poate să fie mai ușor și tocmai de asta am zis că trebuie să povestim și să despicăm un pic firul, nu în 4, în 2, ca să te ajut să te deblochezi cumva, să depășești frica asta pe care o ai că nu scrii bine, că nu citește nimeni, că nu-i pasă nimănui, că dacă scrii o prostie, dacă te judecă cineva, dacă te pune cineva la zid că ai scris o prostie. Ok, chestiile astea sunt lucruri pe care noi nu le-am învățat la școală. Deci, în primul și în primul rând, vreau să te liniștești și să nu te mai judeci tu pe tine atât de tare. Înainte îți fie frică că o să te judece străini online, încearcă să nu te mai judeci tu pe tine. Pentru că dacă stai să te judeci că nu ești suficient de bun să scrii în social media sau în mediul online, îți consumi din prețioasa ta energie care zău că ar trebui să fie canalizată pe ceva, nu știu, cu rezultate fructuoase, nu pe ceva care te lovește așa în fluierul piciorului. Da, deci să te autosabotezi. În primul rând, aș vrea să nu te mai autosabotezi, să nu te mai judeci pentru ceva ce nu știi să faci, pentru că n-ai învățat cum să faci. Și dacă ești vinovat de un lucru, e foarte posibil să fii vinovat doar de faptul că te-ai uitat la ce scriu și alții și te-ai luat după ei. Și majoritatea nu știu ce fac. Majoritatea. Și îi copiază pe alții, și pe alții, și pe alții, și pe alții. Și nu e problema copiatul, problema e că copiezi prost.
Adică știți, ca la școală, dacă copiezi, măcar să copiezi de la cineva care se pricepe. Dar și așa, dacă tot de la școală, un skill care ne-a învățat foarte bine, ne-au învățat foarte bine profesorii, a fost să spunem în cuvintele noastre. Adică dacă tot copiezi, măcar spune în cuvintele tale. Copiază doar ideea. Și asta e un lucru pe care ar trebui tot timpul să-l folosiți și atunci când scrieți în online și vreți, vă uitați la descrieri, de exemplu, scrise de profesioniști, de pe site-uri, de produse din nișa, deci, din nișa ta, de exemplu. Să zicem că nișa ta sunt jucăriile și jucării, să zicem, jucării în diferite tehnici și nu te uiți la ceilalți artizani care sunt și ei mititei și încerci să scrii cam ce scriu și ei ca să nu fii foarte diferit de ceilalți. Ci mai bine, uite-te, în primul rând, ia-ți inspirația de la branduri mari în care cu siguranță este investit un buget pentru un scriitor, un content writer, un copywriter profesionist care face acele descrieri. Nu este filozofie să faci singur acele descrieri, doar că trebuie să înveți. Trebuie să treci printr-un fel de curs ca să poți să îți dai seama cum să gândești, ca să poți să formulezi în cuvinte ceea ce vrei să zici și ceea ce vrei ca clientul să facă. Și atunci, uite-te la practic ce poți să faci acum și să îți construiești practic un bagaj de cunoștințe sănătos, este să urmărești brandurile care ție îți plac, care simți că rezonezi, branduri mari, da? Deci vorbesc de branduri mari, poate nici măcar de la noi din țară, poate că din altă țară. Vezi ce fel de texte folosesc ei la descrierile produselor, în social media, pe Instagram, pe Facebook și vezi ce-ți place. Și la fel, uite-te la alte branduri care n-au nicio treabă cu nișa ta și uite-te la ce îți place la ei. Pentru că cel mai bun filtru ești tu. Și acest lucru contează și o să te ajute foarte, foarte tare să te obișnuiești, să ai încredere în ceea ce îți place ție. Pentru că toată creativitatea ta, tot brandul tău, toată afacerea ta creativă izvorăște din tine. Tu ești sursa principală. Mintea ta, felul special în care tu vezi și simți lumea din jurul tău și în care simți nevoia să te exprimi, asta este bijuteria ta, asta e comoara ta, cea mai prețioasă. Felul în care tu te exprimi și îți împrăști cumva această energie în afară, e un mod care aduce bucurie celorlalți. Da? O faci ca să comunici într-un mod armonios cu ceilalți. Nu într-un mod sec. Am folosit tehnica asta și am făcut asta și am folosit materialele astea. Ok. Într-adevăr, asta este o descriere. Dar e descrierea efectiv a ceea ce se vede. Și asta nu este punctul central care atinge oamenii. Vă tot povestesc că partea emoțională e cea care contează și care atinge oamenii cu adevărat și creează conexiunea pe care voi vreți să o aveți cu publicul vostru. Tu vrei să o ai cu clientul tău ideal. Și, practic, după ce îți faci un bagaj de cunoștințe și, efectiv, deci îți copiezi, deci ia textele, copiază textele, fă-ți un document în telefon, în laptop, în calculator, în care, efectiv, copiezi textele și vezi ce cuvinte îți plac, cum sunt aranjate propozițiile, ce transmite în prima parte, ce transmite în a doua parte, când zice de materialele și de tehnica folosită. Încearcă să vezi un pic structura unei descrieri de produs și ce încearcă să zică, pentru că și acum o să-ți dau un secret, care nu e chiar foarte secret, că poți să găsești asta oriunde și pe internet dacă stai să cauți, dar eu ți-o zic pentru că vreau să nu pierzi timpul să cauți toate lucrurile astea. Atunci când brandurile mari, content writerii, copywriterii,
scriu un text. Mă refer aici mai degrabă la copywriter, pentru că copywriterul este cel care creează un text care are ca scop scopul principal, practic, al acelui text este ca să facă cititorul, să motiveze cititorul să facă ceva. Îl împinge, îl motivează să facă o anumită acțiune. Și pe site, de exemplu, acțiunea este cumpărarea. Și în primul rând trebuie să hotărască dacă îi se potrivește lui și după aia să cumpere. Simplu. Și atunci, ca să poată clientul să se hotărască, păi, mi se potrivește sau nu mi se potrivește produsul ăsta? Ok, îmi place, arată bine, da? Am văzut o grămadă de lucruri care mi-au plăcut. Cum o să mă hotărăsc eu ce vreau să cumpăr? O să mă gândesc după, poate dacă lași după mintea mea a clientului, poate că o să mă gândesc numai după buget, sau poate după culori, sau poate după materiale, sau poate după tehnici. Și o să-mi fie foarte greu să mă hotărăsc. Și atunci content writer-ul vine și ar ajută pe om să se hotărască ce vrea să facă și ce produs îi se potrivește cel mai bine. Folosind în descriere două cârlige, să le numim, ca de pescar. Primul cârlig este cel emoțional. În prima fază, orice text este emoțional, îți spune o experiență, îți descrie o experiență. Deci un text bun asta face. Asta ca să vă ajut să te ajut să-ți dai seama exact care sunt textele la care ar trebui să te uiți. În prima parte trebuie să fie descrierea emoțională în care îi spui omului cum o să se simtă, ce trăire o să aibă, ce o să se întâmple în jurul lui. Îl ajuți, îl plasezi oarecum într-un spațiu imaginar în care îi se întâmplă ceva în jurul lui, în sufletul lui, îi aduce aminte de ceva care este foarte drag, da? Deci o încărcătură mare emoțională. După care, un content writer bun va lua textul și după ce te-am propădit așa emoțional, în mod frumos, te duci în partea rațională, în care te convinge rațional că acel produs este ceea ce ai tu nevoie. Asta este foarte ușor de folosit la produse care au un scop clar, de exemplu, este folositor, nu știu, ca o cremă sau o lampă sau mai știu ce, da? O agendă, da? Dar de exemplu, o să vă dau un exemplu acum concret. Povesteam cu Anca Nemeș de la Color Drops Mandala din Brașov, care lucrăm acum împreună în atelierul inimilor creative și povesteam despre agendele ei pictate. În prima fază, într-un text în care aș vrea să vând o agendă personalizată, o agendă pictată în care pot să îmi scriu toate gândurile, în prima fază o să spun despre cum se simte atunci când te descarci emoțional după o zi foarte încărcată și simți cum atunci când scrii cuvintele pe hârtie, simți cum sufletul ți se ușurează și parcă poți să respiri mai ușor, ca și cum ți se ridică o piatră de pe suflet. Da? Deci descrierea emoțională. Iar apoi, în descrierea rațională, o să-ți spun despre avantajele agendei, care, de exemplu, unul dintre cele mai mari beneficii este că poate să fie umplută mereu cu hârtie. Este reîncărcabilă. Deci poți să o faci, poți să îți legi când s-a umplut agenda, când ai simțit că, când ai ajuns la ultima pagină, nu trebuie să o iei și să o pui într-un dulap unde îți ții toate gândurile. La care poate nu vrei să te mai uiți. Dar și partea proastă e că întotdeauna pierzi agende faine care sunt foarte frumoase și care chiar sunt decorate foarte frumos. Și atunci, tocmai pentru a păstra coperta ca un spațiu în care tu ți oferi liniște minții,
Noi putem să-ți umplem agenda cu un top nou de hârtie în care să-ți urmezi, practic, în felul ăsta călătoria gândurilor. Da? Deci acum am făcut-o efectiv pe loc. Poate n-am avut foarte multă cursivitate. Dar ideea e că am spus ceva emoțional, despre trăirea emoțională pe care ai în momentul în care folosești acel obiect. Și asta este valabil și la bijuterii, și la haine, articole vestimentare, și la genți, poșete, orice fel de accesorii, obiecte decorative, la fel, pe care le iei pentru tine, le faci cadou. Întotdeauna trebuie să-i descrii omului cum o să se simtă în momentul în care le folosește. Și pentru că așa, și partea rațională în care îi spui lucrurile practice care sunt și folositoare de la acel obiect, care practic îl ajută să îl convinge, toate lucrurile astea îl conving, că într-adevăr merită să dea banii pe acel obiect și că chiar e un lucru practic și nu e doar frumos, da? Și motivul pentru care formatul acesta emoțional și rațional lucrează atât de bine împreună, pentru că și mintea noastră lucrează la fel. Atunci când noi luăm o hotărâre de a cumpăra ceva, noi o facem din două motive. Una din cele două motive. Ori ca să evităm o durere, ceva ce ne creează durere, sau să mergem spre ceva plăcut. Pe ceva ce, ca o promisiune, cumpărăm promisiunea de a ni se întâmpla ceva bun. Cum e, de exemplu, la medicamente, e foarte simplu chestia asta. Luăm, de exemplu, un Nurofen ca să scăpăm de durerea de cap și apoi ne putem bucura de ziua cu prietenii noștri, ziua de naștere a nu știu cărui prieten de-al nostru. Da? Deci, uitați-vă, acum că știți tiparul ăsta, o să începeți să-l vedeți peste tot, mai ales în reclame la televizor. Și o să fie foarte distractiv. Și la fel, în momentul în care voi scrieți, în momentul în care tu scrii o descriere pentru produsul tău, același lucru te gândești. Ok, am nevoie să-i spun ceva emoțional, să-i descriu o experiență și după aia vreau să-i explic, să-i spun care sunt lucrurile care o să-l ajute. În ce fel este acest produs folositor pentru el. Deci, practic, dacă stai și îți aduni inspirație, dar nu vreau să copiez, deci nu vreau să folosești cuvânt cu cuvânt ceea ce copiezi ca inspirație. Da? Asta e valabil orice ai face, dar acum vorbim numai despre texte. Ai grijă să ai un bagaj de cuvinte cheie, da? Legate de nișa ta specifică. De exemplu, la o jucărie croșetată sunt anumite cuvinte specifice care merg cu cum se simte acel produs, cum se joacă un copil cu acel produs, cât de ușor e de îngrijit, adică tot ce ține de experiența clientului cu acel produs. Și cu cât tu știi mai bine care este experiența clientului cu acel produs, cu cât îți dai seama și cu cât comunici tu mai bine cu clientul tău, în felul ăsta tu poți să știi mereu cum să-i scrii clientului, să-i explici unui client care nu te cunoaște, nu a avut niciodată tangență cu tine, te-a descoperit și îi place felul în care tu lucrezi, îi poți explica, îi poți spune experiența clienților tăi, doar că în loc să spui nu știu, Gigel s-a jucat așa cu mașinuța asta, îi spui, imaginează-ți, îi te adresezi lui. Întotdeauna încerci să îi te adresezi lui. Imaginează-ți cum se va juca Mihai, micuțul Mihai sau nu, poate că e mai complicat dacă și dai un nume. Imaginează-ți cum se va juca băiețelul tău cu această jucărie, umblând cu ea peste toate obiectele din casă și pe toate mobila și pe toată mobila și poți să fii liniștit că
roțile moi nu vor zgâria mobila și copilul ar putea să se joace efectiv peste tot cu ea, cu mașinuța aceea, pentru că nu va zgâria mobila, da? Deci ceva de genul ăsta. Deci, ca să concluzionăm, cel mai simplu ca să poți să scrii și să poți să începi să îți îmbunătățești felul în care scrii de acum, da? Deci de azi, de acum, este să te gândești ca și cum îi te adresezi direct acelui om care deja a ales că îi place produsul tău și explici cum o să se simtă și ce anume o să-i fie folositor la produsul pe care tu l-ai creat. O să fie foarte distractiv și o să descoperi foarte multe oportunități în momentul în care o să-ți vină o grămadă de idei. În momentul în care începi să îți creezi acest bagaj de cunoștințe, uitându-te la brandurile mari pe care le respecti, care îți plac, care au mesaje cu care tu rezonezi, pentru că ca să poți să-ți găsești vocea, da, așa numită voce de brand, ca să poți să-ți găsești felul tău de a fi, de a scrie, de a fi și de a scrie în mediul online, nu înseamnă că trebuie să inventezi ceva despre tine, nu înseamnă că trebuie să te prefaci și în niciun caz nu înseamnă că trebuie să vorbești foarte business, foarte strict și riguros și fără emoticoane sau mai știu ce. Nu. Suntem oameni și clienții tăi vor să simtă că interacționează cu un om, nu cu un robot, nu cu un bot, da? Ci cu un alt om care poate să aibă capacitatea de empatie, de a comunica, și de a-l ajuta să îl simtă că este cu adevărat, să se simtă ca și cum e cu adevărat ascultat. Pentru că toți asta ne dorim. Ne dorim să fim ascultați, ne dorim să fim înțeleși, ne dorim să găsim oameni care gândesc și care simt la fel ca noi, așa cum și tu vrei să-ți găsești lucrurile astea în clienții tăi. Nu vrei să vinzi oricui, vrei să vinzi acelui om care deja rezonează cu tine. Și ca să poată să rezoneze cu tine, să-i dai oportunitatea asta, trebuie să scrii în felul în care ți-ar plăcea și ție să ți se vorbească. În care te simți confortabil și care îți place și ție. Și la început îl vei vedea în afară și încet, încet o să-ți dai drumul exersând. Exersează, dă-ți drumul și nu te mai stresa la textele pe Facebook. Poți să le scrii și singur, nu trebuie să scrii mult, poți să scrii, da, deci câteva cuvinte, 2, 3, 4 propoziții, nu trebuie să fie ceva super complicat și pe măsură ce o faci, o să te simți tot mai confortabil. Te îmbrățișez, vă îmbrățișez pe toți, să aveți o săptămână super plină de idei. Și eu sunt Andrada Softescu de la Heartwarming Sibiu și aceasta a fost bomboana de marketing de săptămâna asta. Vă îmbrățișez pe toți! Ciao!